Nu este niciun război, este o fugă de răspundere a unor funcționari din executivul Consiliului Județean, care acest lucru se întâmplă din luna aprilie 2014, după ce președintele Constantinescu a plecat să-și vadă de sănătate în Statele Unite. Conflict între Consiliul Județean Constanța și Regia Autonomă Județeană de Drumuri și Poduri. Gâmbuțeanu îi atacă dur pe cei doi vicepreședinți de la Consiliul Județean Constanța. Anul trecut noi am avut vârful ratelor de leasing. Adică am avut de achitat 7,5 milioane de lei pentru leasing. Aceste sume de leasing, domnul Crisinel Dragomir ni le-a retras în mod unilateral și brutal de la finanțare. Iar nouă ne-a creat un deficit comercial și niște probleme extraordinar de mari. Gâmbuțeanu susține că a avut mai multe divergențe cu conducerea CJC privind bugetul de cheltuieli și investiții ale regiei și rapoartele de activitate pe care REAJDP ar fi trebuit să le prezinte la intervale periodice. Domnul Darie, pentru că s-a vehiculat ideea că nu știe ce se întâmplă la regie. Domnul Darie era zilnic aici și printre atribuții a stat până pe data de 9 ianuarie, când președintele Constantinescu i-a revocat atribuțiile. Probabil pentru că a constatat că și le-a exercitat ca un bun gospodar. Problemele vor fi tranșate în cadrul ședinței de Consiliu Județean. Tot atunci va fi prezentat și celebrul raport de activitate al REAJDP, solicitat de vicele cu atribuții de președinte al CJ, Cristinel Dragomir.